și bine m-a găsit la un nou canal. Astăzi o să ne jucăm Able to have a long arm. Sper că mă auziți destul de bine. Pentru că am mai tot încercat să fac și nu mă auzeam destul de bine. Și acum sper că acesta o să iasă cum trebuie. Aproape era să cădem, să cad acolo. Oh! Și acolo. A căzut. Da. O singură chestie care nu îmi place jocul ăsta e că m-am mai jucat și tot timpul am tot dat de un bug în care de fiecare dată când muream uneori și îmi dispărea corpul în void, nu mă mai respawnam, pur și simplu muream în continuu. Și jocul ăsta m-am mai jucat înainte, de fapt deja v-am zis. Da. Ok, ce prost a fost acolo. Da. Sper că m-am zis bine. Am murit. Da, așa sper că m-au auzit bine. Și nu știu de ce tot mor. Pentru că nu prea vreau să mai mor. Pentru că nu vreau să mi se întâmple bug-ul ăla extrem de urât în care nu mă mor și nu mai pot să fac nimic. Din cauza că o să mor în continuare și trebuie să ies. Ceea ce nu o să mă placă. Că o să încep de la început totul. Aici, se pare că aici blocurile negre și dacă le atingem cu mâna ne omoară. Și alea roșii numai dacă le atingem cu corpul. Cu mâna putem să le atingem, că nu ne se întâmplă nimic. Aici e o cheie de desubt, dar eu o să... Da. Vreau să fac un pic mai altfel. Ok. Nu știu ce nu pot. Înainte puteam, dar acum se pare că nu mai pot. Ia! Yes! Am făcut-o. Se pare că astea sunt niște boosturi. Gheață. Care nu poate să fie destul de folositoare. În care nu mai vrei să-ți obosezi degetul ca să mergi în față. Pentru că poți să aluneci pe gheață, ceea ce e extrem de ușor la mers. Și da, mai există și cheile care sunt extrem de bune de folosit, care ne ajută foarte mult să deschidem ușile. Și acum ăsta doar facem tutorialul, care deja am mai făcut, că m-am mai jucat jocul ăsta. Și după ce o să încercăm să facem hard abuse sau build de la Daily Challenges. Ok, își pare că mi-a ieșit chestia de acolo. Și aici nu-mi place partea asta cu gheață, că dacă nu dai dacă nu sari în continuare, te duci acolo. Și da, poți să nu mai aluneci pe gheață dacă sari în continuare. Și la ăstia, nu știu cum să le zic, care te fac să mergi mai greu. Nu știu cum să le zic. Belturile astea, o să le zic pe engleză. Dacă mergi pe ele și ele merg într-un fel așa, doar apasă pe geam și mergi toți în față. Și aici doar cine apăsa pe shift. Nu, stai, ce fac? Că merg așa în direcția asta, cine apăsa pe shift. O să vedem în câtă timp am completat tutorialul. Ok. Tot în 184 de secunde. Acum ne ducem mai departe. Și da, există și mai multe caractere asta, acolo, în care poți să le iei, dar mi se pare un pic cam greu. Adică unul poți să le iei prin hard obby, care e chiar greu. Am încercat într-o zi și n-am putut să fac. Și daily obby-urile sunt, să zicem, mai ușoare. Mamă, ce cădeam acolo. Ăla ce-i? Low gravity? Am murit. Nu știu ce-i, dar
ce s-a întâmplat? Chiar nu știu. Oh! A, de fapt, stai. Știu ce s-a întâmplat. Nu știu ce... Aaaa! Bă! Am uitat că nu pot să trec cu mâna prin astea invizibile. Numai prin astea care se văd pot să trec cu mâna. Ok, iar mi se întâmplă chestia aia, am făcut greșeala. La videoclipul ăsta ați vrea să... Aoleu. Cred că am vorbit iar încet. Dar la videoclipul ăsta ați vrea să strângem... Să avem un like. Și nu uitați să dați subscribe. Și sper că m-am auzit destul de bine în videoclip. Că nu s-ar putea să fac totul iar de la început. Cum tot fac aici. Și na. Sper că o să mă auziți bine. Că dacă nu o să trească să mă audă vecinii. Și sper că o să vă placă acest videoclip. Aoleu, încă murim. Playerii... Ui, ce? E1? Ce ăla e 1? Ue, sunt mai multe obiuri? N-am văzut asta. Când l-a băgat? Știi ceva? Nu pasă. Eu nu mai fac astea. Mă duc pe aici. Hai să facem obiul astea. Obi made by Robere, nu știu cum. Să vedem. Ok. Easy, easy. Ue, bang. Mai ușor pe partea asta. Pe partea asta. Îmi place asta. O să fim cârtiță supremă. Aoleu, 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 nu. Ok. Ce bine. Ha! Ok. Ui. Să avem grijă. Ce bine că am la checkpoint-ul aici. Da. Ups. Cred că pe calculator, cred că aici nu se mai întâmplă bug-ul, nu știu, dar nu vreau să aflu dacă se mai întâmplă. Așa, tot cad, da, tot cad. De ce tot cad? De ce tot mă pun pe astea? Pe kill-brick-uri? Aproape am făcut-o. Dar stai că nici măcar nu avem checkpoint. Și iar am murit. Wow! Wow, măi! Acum o să mă mai auziți un pic să vorbesc, pentru că o să stau aici un pic concentrat. Pentru că se pare că dacă vorbesc nu prea pot să fiu concentrat. Da. O să încercăm să facem aici obiu. Nu! De ce se tot întâmplă asta? Ok, gata, nu mai... Nu mai vorbesc. Finally! Ok, și aici trebuie să nu mai vorbesc. Și da. Mi-am învățat lecția. Niciodată nu te dă într-un hobby când vorbești. Și... Nu! De ce atât de... Da, nu-i greu, dar diferit. De ce nu... Wow! Nici n-am văzut cam atât. Ok, acum parcă vezi că aia devine problema. Ok, da. Ups, pardon. Scuze.
unde să fac aia. Aoleu! Cât se mai întâmplă chestia asta? Ok, da. Cred că se întâmplă la infinit. Nu știu. Dar acum o să stau tăcut. Come on. Yes! Yes! Yeah! No! Yeah! Finally! În sfârșit am reușit. Asta mi se pare mie să-i prea easy. Nu s-o gândit la asta. Poate s-o gândit la aia. Dar știu că la... Nu știu, dar știu că e ușor. Ui! Ok, ce ușor a fost când trebuie să faci... când am putut să fac chestia. Oh, nu, ce e asta? Na, no. Oh, wait. E ușor, de fapt, e ușor. Dar trebuie să... Ok, da. Da. Ok, am reușit, acum trebuie să spam jump aici. Ue, am o idee. Piu, piu, piu. Oh, brr, am murit. Da. Come on. No. Yes, nu e nimic. E ușor. No, s-a întâmplat bug-ul. Oh, wait. Ba nu. Ok, credeam că s-a fi întâmplat. Dar nu mai facem chestia aia deloc, cum am făcut acolo. Pentru că știu ce să... Ok, ce este? La nimic, e destul de ușor. Doar fac o de asta și o schemă de asta și un bam și am murit. Wow! Am dat outsmart la Obi. Easy. Am păcălit Obiu. No. Aleluia. Ok, aici o să fie greu. No! Ue, nu e greu de fapt. Nu e greu. Fiți atenți. Bum. Oh, e chiar ușor. Oh, de ce nu m-am gândit la asta? Ok, ce că atât de mult, nu-mi place. Dacă pot, da, ok. Când acolo va fi greu acolo, aici e ușor. Care să le ia primul? Știi ceva, le ia pe roșu primul. Că e mai ușor, da. Pare că mi-a dat karma. Bra! Tocat în void. Nu! Ce iar s-a întâmplat? Sper că vorbesc destul de tare ca să mă auziți. Că nici nu știu dacă mă aud foarte bine. De fapt, ba da, știu. Că mă aud foarte încet dacă vorbesc normal. Și trebuie să vorbesc cam tare ca să mă aud normal pentru voi. Ceea ce nu prea fac acum. Și acum trebuie să fac. Și da. Asta că nu mai trebuie să vorbesc, am uitat. Ok, de fapt a fost mai easy asta. Oricum. Ce ușor. Mamă, astea sunt ușoare. Iu! Nu am văzut aia. Am murit. Hai că pot. Bam. Oh, no. Na! Cum? Nu! Am făcut o porcărie. Nu, cum? Cum? Deci cum? Nu! Mamă. Ce-și fi murit acolo? Ok, cum ajung mai exact acolo? E imposibil. Nu pot să ajung. Ba da, pot să ajung. Știu cum. Dar trebuie să... Și acum trebuie să facem aici și așa. Și am murit. Wow. Ia.
No, l-am atins iar. Ah! Ok, hai că pot. De fapt, nu, aici vreau să... Și așa, bum, bum, bum. Bum, bum. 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 Aoleu. Cred că data viitoare o să ne jucăm Piggy. Da. Cred că aia o să facem data viitoare. Și sper tot că nu trebuie să vorbesc așa încet și... Aoleu, cheia galbenă chiar e grea de luat aici. De ce e atât de grea? De ce au făcut atât de grea? Come on. Yes. No. Wait, am uitat de tehnica mea supremă. În care trebuie să tot sar. Pam. No! Am atins. Acum sper că nu mă aud prea tare. Ceea ce ar fi chiar imposibil. În caz dacă vă dați volumul pe maxim. Și măcar acum mă antrenez cum să vorbesc mai tare. Și poate după aceea o să mă învăț. Și poate după aceea, nu știu. Nu-i nimic, acolo... Las. Yes! A reușit! We do not care. Nu! Oh! Și scuzați-mă cum am făcut acolo din gură sunetul ăla. Și da, chiar când era să reușesc, da, nu pot să cred ce mi s-a întâmplat. No! Hacking. Dau hack ăștia. Ok, acum... Dar trebuie să... Ia! Yes! Finally! De ce mi se pare mie să e totul la fel? Nu-mi pasă, imediat o să ajung la final. Așa că doar o să... Oh my god. Nici bine, nici și deja mor. No! Ce lac a fost acolo. Nu-i la fel. Decât a pus același obstacol, doar că mi-a pus alte chestii la sfârșit. Ceea ce e ușor, adică doar dispar după nu știu câte secunde, adică... Ia! Nu! Nu pot să... No! Și asta e bug-ul de care vă ziceam. Da, acum trebuie să dăm live, din păcate. O să încercăm iar. De fapt, știi ceva? Asta a cam fost videoclipul. Ok, nu. Asta a fost videoclipul. Aici o să închidem. Ar putea să mai încerc și eu să ne jucăm jocul ăla, dar v-am zis, următorul videoclip va fi cu un alt joc. Și nu uitați să dați subscribe, să ajungem la un like și pa!